taie cu zona care nu are viteză zero. Pretențiile clienților sunt aceea ca piesa ieșită din mașina noastră să nu aibă muchii aștietoare, muchii tăietoare. Da? Să rănească operatorii, să o rănească cei de la control. Vom face o teșire a tuturor suprafețelor care au fost prelucrate anterior, da? Iar locașul din acest 63 dintre noi va face o teșire mai mare în vederea unei firetări. Da? E tot o freză din categoria frezelor cu capite schimbabil. Azi e un corp cu 6 capete, 6 tipuri de capete. Execută două teșiri, da? Am pregătit cât de cât conturul piesei. Urmează executarea unui canal, da? În lateralul piesei. Tot pe partea aceasta despre noi. Se registrează acolo. Da? Freza este o freză care are capete pentru canale sau capete pentru filetare. Da? Deci o să folosim aceeași freză cu plăcuță pentru canal și apoi următoarea operație cu plăcuță pentru filetare. Da? Tangențial, nu? Tangențial. Da.